Bună seara, bună seara, gazda aleasă, ne primește, ne primește n-a ta acasă, că nu vrem, că nu vrem ca să ședem, numai să vă, numai să vă colindăm, că nu vrem, că nu vrem ca să ședem, numai să vă, și noi venim la tot omul, la tot omul cel creștin. Vestea nașterii s-o dăm, dar noi s-o dăm pe Domnul să-L lăudăm, să-L lăudăm. Vestea nașterii s-o dăm, dar noi s-o dăm pe Domnul să-L lăudăm, să-L lăudăm. Fiul cel Sfânt, Fiul cel Sfânt, Dumnezeu pe acest pământ, pe acest pământ. Sara asta-i Sara Sfântă, Sara Sfântă, lângă noi îngerii cântă, îngerii cântă. Sara asta-i Sara Sfântă, Sara Sfântă, lângă noi îngerii cântă, îngerii cântă. Rămâi gazdă, rămâi gazdă sănătoasă, până la anul, până la anul tot voioasă. Când pornim a colinda, a colinda, tu să nu-ți închizi poarta, închizi poarta, că noi nu te-am ocolit, te-am ocolit. Și cu drag tot om veni, tot om veni. Un prunc sfânt, Valeriu Gafencu. Un prunc sfânt se naște în noaptea înstelată din Sfânta Fecioară și Duhul cel Sfânt. Al Tatălui drept cuvânt coboară azi pe pământ, făclie pe veci luminată. În noaptea Crăciunului alb și senin, o mamă cu pruncul la sân, curată în iubire, pornește în uimire plinindu-se buna vestire pe căi troienite de viscol și vânt. Cu sufletul plin de avânt veniți de departe, cu inimi plecate, se închină împăratului sfânt. O stea călătoare de la răsărit, cu iepele albe de argint, alunecă lin pe albastrul senin al cerului viu înflorit. Colosus plândar frumos, unde-i cerul luminos, într-o leagăn stă culcat, pruncul Maicii înfășat, leagăn de leagă-n bebe, leagă-n, leagă-n, tot din
Niculescu. În coliba întunecoasă, din carne și os lucrată, a intrat Hristos deodată. Nu făclie ce se stinge, nu icoană ce se frânge, ci El însuși, trup și sânge, preschimbat pentru făptură într-o scumpă picătură, dulcea cuminecătură. Coliba, cum l-a primit, s-a făcut cer strălucit, cu bolte de mărgărit și pe ea soare și stele, cu luceferi printre ele. În mijloc, tron luminos și pe el, Domnul Hristos, care mult se bucura, Duhul Sfânt s-alătura și acolo rămânea și acum și pururea. Și noi, Doamne, ne-am sculat, colibele am curățat, uși, ferestre, toate-s noi. Doamne, intră și la noi. Trup, tu dormi, Domnul te paște. Suflete, scol și cunoaște luminos prunc că se naște în peștera inimii, în palatul treimii. Dar pruncul cine mi? Mi Hristosul Dumnezeu coborât în pieptul meu. Maica Sfântă în brațe-l ține. Duhul Sfânt cu drag la lină, înger cu raze se închină. Nu dorm, trupul meu spune, ci încleștat în grea minune, stau în mută rugăciune. Să mă mișc nu se cuvine, căci cu harul care vine, raiul tot se află în mine. Scoală, gază bună, scoală, nu mai sta, florile sunt doarme, flori de măr. Că venim acum, vă colinda, florile sunt doarme, flori de măr. Omul bun ne va primi și cu drag ne va cinsti. Sunt numai unul din cei mulți care am chemat numele Tău din toate puterile când Tu erai lângă mine. Ochii mei, ca să creadă, au vrut să Te vadă înaintea lor cum văd o râmă, când Tu ești în lumina lor o fărâmă. Mâinile mele, nevrednicele, ca și cum nu ar fi fost de ajuns stoma, au vrut să Te pipăie, al lor, lui Aidoma. Cugetul meu, necugetat, fără tihnă, a încercat să Te prindă în chingile lui, când Tu ești plămada infinitului. Doamne, cum am putut rătăci atât, nepricepând că Ție nu ți se cuvin întrebările și mirările, nici unde, nici când, nici cum și nici cât. Acum, în clipa asta sfântă, când sufletul meu Te leagănă, inima mea Te gustă și dea până sfâșierea și liniștea mea și a multora, iar buzele mele Te cântă. Doamne, lasă-mă să-ngenunchi înaintea Ta
și să sângeri până ce trimisul tău înger îmi va face semn că sunt demn să mă ridic, întocmai ca un spic plin de rod și slobod, să strig ca și pietrele să mă audă. Mărire ție și mulțumire și laudă, că am izbutit să azvârl departe tot veacul zbuciumărilor deșarte. Aseară pe-nserate, Fecioara Maria, în Viflaim cetate, călătorind sosea, și fiind obosită, sălașul spre Betleemul sufletului meu și în staulul smereniei, Fecioară, intrând să naști pe unul Dumnezeu, să-l înfășori în cântece de slavă ca-n scutece subțiri de bumbăcel și ca într-o iesle plină de otavă în pacea Duhului să-l culci pe el. Plecavor magii soli în altă zare, călăuziți de focul alb de nea, să aducă nou prinos de închinare la staulul smereniei, Doamna mea. Ci eu voi pune în mâna lor bătrână tot aurul cuvântului isteț. Voi făuri din versul meu stăpână, în jarul gândului, comor de preț.
Căldura rugăciunilor de seară va înfierbânta cădelnițele reci. Tămâia magilor va arde iară cu fum de proslăvire până în veci. Și ca să fie plină dăruirea, voi presăra din visteria lor cu boabele de smirnă grea iubirea cea fără de prihană și cu dor. Știu că nu-s vrednică, fecioară, să-ți fiu în noaptea cu pământ, ci în mila ta din cerul te coboară să naști în duhul meu pe unul sfânt. Într-o zi Sfânta Marie a plecat ca să se scrie bună seara în seara de ajun. Și ajungând într-o cetate, întreabă cu bunătate, bună seara în seara de ajun. Luceafărul menit ca să-mi răsară atât a zăbovit că nu mai vreau să știu dacă s-a stins, ori eu dacă am orbit. Nu mai aștept lumina din afară. O alta în mine tainic s-a aprins și arde în fund pojarnica ei pară, văpaie noaptea, ziua, stâlp de fum. Cu ochii întorși spre ea pornesc la drum. Noi în seara de Crăciun, noi în seara de Crăciun, lăudăm pe cel prea bun, bun, ești Doamne bun. Colindăm, colinduios, colindăm, obicei de colindat, pe la
fost ca nerodul din poveste, ce căra soarele cu oborocul în casa-i fără uși, fără ferestre, și-și blestema întunericul și nenorocul. Ieșeam cu ciubările minții goale afară, în lumină și pară, și când mi se părea că sunt pline, intram, răsturnându-le în mine. Așa, an de-a rândul, m-am canonit să car lumina cu gândul. Atunci ai trimis îngerul tău să-mi arate izvorul luminii adevărate. Era luată în mâini securea durerii și a izbit năprasnic, fără milă pereții. Au curs cărămizi și molos puzderii, s-a zguduit din temelii clădirea vieții, au curs lacrimi multe și suspine. Dar prin spărtura făcută în mine, ca printr-un ochi de geam în zidul greu, soarele a năvălit în lăuntrul meu. Și cu el odată, lumea toată. Îngerul luminător a zburat aiurea, lăsându-și înfiptă securea. Cocioaba sufletului de atunci însă e plină de soare, de slavă și de lumină.